Măsurile de reducere a cheltuielilor publice anunțate de coaliție vor afecta tot populația. Fără să rezolve problemele reale din sectorul public, avertizează profesorul de economie Bogdan Glăvan. Acesta e de părere că multe dintre propunerile anunțate nu vor avea un impact bugetar real. Aici avem 60 de pagini de măsuri concrete, palpabile. Nu vorbim de impozite fictive, nu vorbim de impozite vacante. Vorbim de impozite cât se poate de reale și de dureroase. De la creșterea TVA la cărți până la creșterea impozitului pe tranzacțiile imobiliare și până la această ciudățenie, că eu nu știu unde mai există în lume, o impozitare specială a celor care dețin mai multe imobile. Că a deține mai multe imobile e un păcat în România. Deci poți să deții un palat în București, dar nu plătești acest supraimpozit special de 1%. Dar dacă deții mai multe apartamente în țară, atunci plătești. Guvernul s-a dovedit incapabil și lipsit de voință tocmai să ia măsuri pe partea de eficientizare a administrației și de eficientizare a cheltuielilor publice, a sectorului public. Deși acum spune că face acest lucru, în realitate nu-l face. Pentru că a desființat, de exemplu, 200.000 de posturi vacante, nu produce cine știe ce economie bugetară, care erau vacante, nu consumau bani. A plafona indemnizațiile sau numărul de membri din CEAUR la maxim 7, nu produce cine știe ce economie, pentru că nu prea sunt companii de stat în România care să aibă mai mult de 7 membri în CEAUR.